JISC, retailerul scandinav de mobilier și decorațiuni, își continuă expansiunea în România în ciuda dificultăților cauzate de pandemia de coronavirus și a inaugurat astăzi al 93-lea magazin din țară la Călărași. Situat într-un nou complex comercial din oraș, chiar lângă gară, JISC Călărași are o suprafață totală de 1300 de metri pătrați și le oferă locuitorilor tot ceea ce le trebuie pentru casă. Pentru a marca deschiderea, am pregătit o săptămână de oferte speciale cu reduceri ce ajung până la 75% la articole din mai multe categorii de produse. Fie că sunt în căutare de mobilier nou pentru interior, de saltele, plăpumi, lenjerii sau decorațiuni și cadouri pentru Crăciun, este un moment foarte bun pentru locuitorii din Călărași să ne viziteze și să ne cunoască. Iar foarte mulți clienți au trecut deja pragul noului magazin încă de astăzi, respectând, bineînțeles, toate măsurile pentru prevenirea răspândirii coronavirusului, astfel încât toată lumea să se simtă în siguranță. Haideți cu mine să vedem dacă este și expus, că noi avem și expuse. Peste 2000 de produse sunt incluse în oferta de deschidere a magazinului JISC Călărași, inclusiv produsele din noua colecție de decorațiuni și accesorii de Crăciun. Această colecție include produse în stil scandinav, inspirate de natură și de tradițiile de iarnă. Clienții vor găsi în magazin tot ce au nevoie pentru un Crăciun scandinav acasă, figurine de pluș haioase precum moși, elfi, spiriduși, reni, copii și oameni de zăpadă, instalații de lumini, pomi cu lumini, felinare și sfeșnice, decorațiuni pentru brad și pentru casă, precum și o selecție de textile pentru casă cu imprimeuri specifice iernii. În ultimele săptămâni, echipa a pregătit magazinul pentru ca acesta să arate impecabil în ziua deschiderii și ne-am asigurat că avem stocuri suficiente pentru produse. Îi așteptăm pe clienți în magazin cu o selecție mare de mobilier și decorațiuni în stil scandinav, produse pentru un somn mai sănătos, o echipă de asistenți de vânzări gata mereu să ofere informații și sfaturi. Ofertele speciale de deschidere vor fi valabile doar în magazinul JISC Călărași până pe 2 decembrie 2020. Mai multe informații despre produsele aflate în promoție pot fi găsite însă și online pe jisc.ro/călărași.